Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi vom reacționa la episodul 2 din Rotaru Infinite Animated Series. Și v-aș ruga să apăsați și voi acolo în butonaj de like, de subscribe și în clopoțel. Și haideți să începem reacția. Start! You pay of this. You are extremely competent. Mi împărătais. It command me împărătes. What a... you will pay for this what? What? No, can be. Am venit să te distrugi. Sfârșitul nu este aproape. Hiya! It's for goodbye, Trix! Oare ce se va întâmpla acum? Bă, dar ce a fost curgâiala asta, efectiv? You Știe, have nu? no idea what's coming. Mă cam pui pe nervi, Trix. Bă, ce nervos eram aici. Bine am revenit, guys. I've been warned. Moo! Goodbye, frații mei. Haia! Uite ce slab vrea să pună cu mine. Uite asta. Ce? Nu! Good boy. Îl simt Bă, din what? aproape. Nu! Nu! Good boy. Oh, ce s-a întâmplat? Ce-am Bă, ratat? ăsta e efectiv nu! External Kid și cu Vom Astros. vorbi mai târziu, Asterix, despre faptul de ce m-ai controlat. Între timp trebuie să rezolv ceva. What you doing? A, și uitați-l și Sfârșitul pe tău e aici. ăsta cu roșu e The Mask Kid. Nu te pune cu maestrul. Acum trebuie să rezolv altceva. Trebuie să plec chiar acum. Choke your grief. Cosmos hears no cries, only power speaks. Get faster. Have a sword, or everyone will pay gravely. A, uite micuțul parazit. Goodbye. A, uite micuțul parazit. Goodbye. Wait, it's Bă, ce bine e și partea asta. stupid. Ah. You don't have either an idea that will follow. Bă, ce? A, pe băiatul ăsta nu știu. Era Summer Kinetics, cred că îl chema, dar și că și-a pierdut canalul de YouTube sau și l-a șters din greșeală, am auzit. Bă, păcat de el, că avea și 2000 de abonați și ceva și era destul de mare și i-am dat și un comentariu acum câteva zile la un video. Da. Bă, chiar respect că l-a băgat și pe el în animație, dar nu știu. Nu prea îl mai văd acum pe YouTube, nu știu ce s-a întâmplat cu el, dar sper să se reîntoarcă pe YouTube. Acel trădător va plăti. Ah. Și cam atât cu această reacție, sper că v-a plăcut și dați voi acolo un like la video și ne vedem la următoarele videoclipuri. A, și stați că am uitat, în curând o să lansez oficial o nouă piesă, dar nu o să mai fie piese cu AI, ci o să fie piese în care eu voi cânta la ele și o să fac și remix la piesele alea cu AI în care eu o să cânt la ele și credeți-mă, piesele pe care o să le lansez vor fi bombă rău de tot, mai bombă decât a fost atunci anul trecut în care am scos piese cu AI și am mai făcut mix master la beaturi ca să fac să bubuie un pic mai mult, că știți că mie îmi place să bubui pe piese și o să bubui și mai tare pe piesele viitoare. Mai rar scot piese trap, dar mai mult o să scot piese de muzică electronică, de dance
și din asta de așa de festival, de club, dacă înțelegeți. Mie chiar îmi place acest gen de muzică și chiar este unul dintre genurile mele preferate de muzică care am copilărit cel mai mult și dar nu știu dacă voi țineți minte de trupa de muzică electronică LMFAO, adică aceștia de aici erau foarte populari la vremea aceea, în 2011-2012 și sincer mie chiar mi-au marcat foarte mult copilăria. Și poate 100% dintre voi ați auzit de melodia asta care se numește Party Rock Anthem, care era cu Everyday on Shuffle și tot așa mai departe. Și chiar e și melodia mea preferată. Și v-aș recomanda foarte mult să ascultați acest album care se numește Sorry for Party Rocking, să vedeți și voi așa cum se simte vibe-ul acela de club în 2011 când totul era numai distracție și voie bună. Și pun pariu că o să vă placă și vouă. Bă, chiar m-a cuprins efectiv nostalgia și dacă tot vine vorba de nostalgie, am decis să lucrez și la un nou album legat de aceasta în care voi readuce vibe-ul anilor 2011-2012 sub formă de party rock, cum s-ar spune. Și da, vă doresc să aveți o zi faină. Pa, pa!